Proiectul a vizat promovarea educației interculturale și facilitarea incluziunii pe piața muncii, contribuind la eliminarea barierelor culturale și la întărirea sentimentului de apartenență la comunitatea locală. Lions Club Meritus Brașov a făcut, aș zice, meeting, dar dialog între străinii prezenți aici în România și instituțiile. De asta avem Poliția Brașov, Rutiera, Ordine Publică, Imigrările, AJFM, care participă, ne-au susținut în meeting respectiv. Ideea e una socială de a integra, a sensibiliza, a explica atât drepturile și obligațiile străinii în România. Asta e ideea, am vrut să facem un primul meeting, așa, într-o climă friendly, prietenos. Sunt prezenți reprezentanții autorităților locale de la ITM, de la AJOFM, de la Poliția Națională, de la Immigration, de la Rutieră. Un eveniment unde li se explică, li se spune exact cum trebuie să conviețuim și ceea ce ne dorim noi de la dânsii, dar fiind un eveniment interactiv și ceea ce doresc dumnealor din partea noastră. Integration Without Borders este la prima ediție. Următoarea ediție va fi una cu mult mai interesantă, pentru că din lucrurile acestea, din întâlnirile acestea învățăm și eu îmi doresc ca cei care ajung la noi să muncească, să se și integreze, să și trăiască și să și conviețuiască alături de noi. Activitatea a beneficiat de sprijinul polițiștilor din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Brașov, care au prezentat participanților informații esențiale privind conduita civică, siguranța rutieră și principalele aspecte legislative relevante pentru cetățenii asiatici angajați în județul Brașov. În sprijinul acestui demers s-au alăturat și parteneri instituționali precum Inspectoratul General pentru Imigrări și Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă, instituții care au prezentat informații specifice domeniilor de activitate. Poliția Brașov a acceptat cu mare deschidere această inițiativă și anume aceea de a le explica oamenilor care îi vedem în fiecare zi lucrând în municipiul Brașov și în județul Brașov, oameni veniți din alte țări, dar care sunt cu culturi și cu cunoștințe diferite, tocmai de aceea pentru că ne dorim ca în acest județ să nu se întâmple anumite situații negative. Poliția Brașov este alături și partener în acest eveniment și sprijină cu tot ceea ce înseamnă cunoștințe juridice și informații care să ducă, în final, la o cunoaștere cât mai bună a valorilor sociale a tuturor celor care lucrează în acest județ, fie că sunt români sau cetățeni străini. În sală s-au aflat reprezentanți ai comunităților din India, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, care au primit cu maxim interes mesajele și recomandările transmise de polițiștii brașoveni și de ceilalți parteneri.